cât de simplu e să întreții această piesă. Hai noroc! Vreau să-ți arăt cât de simplu este să întreții această piesă. Și are doar 2 curățări. La 2 săptămâni ar trebui să o speli sub jet de apă rece sau călduță, să o lași să se usuce și o bagi la loc. Atât. 2. La 3-4 luni ar fi bine să-i faci o baie cu apă fierbinte, să o curăți bine, după care este neapărat să o gresezi cu vazelină siliconată alimentară. Deci, îi scoatem garnitura și punem unitatea de infuzare la înmuiat în apă fierbinte. Putem adăuga puțin praf sau pastile pentru curățarea uleiurilor de cafea. Spălăm bine cu o perie, clătim și lăsăm să se usuce. După ce s-a uscat, îl gresem. Avem nevoie de vazelină siliconată alimentară și, dacă aveți, o pensulă. Dacă nu, merge și fără ea. Și ca să-l gresăm, ar trebui să-i punem vazelină aici, în partea opusă. Îi punem pe această piesă aici. Mișcăm un pic. Asta așa. Ridicăm în sus. Și o să mai vedeți aici 2 zone și în partea opusă. Așa. După care culisăm de câteva ori. După ce am gresat, adăugăm și garnitura. Această garnitură, apropo, ar fi bine să o înlocuiți o dată pe an. Da? O ungem bine. Și o băgăm pe poziție. Atât. Acum avem un infuzor perfect curat și gresat. Asta e tot. Odată la 2 săptămâni spălat sub jet de apă rece, lăsați să se usuce. Odată la 3-4 luni spălat bine cu apă fierbinte și gresat. Ciao! Mic check, 1, 2, 3, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be on to the teeth to be defeated by heat.